Bună ziua, dragi prieteni! Vă salut de la Oradea, de unde vreau să fac un video special și să vorbesc puțin despre istorie columbofilă. Nu o să abordez toată istoria columbofilă, dar cred că este bine să ne reamintim unii dintre noi, iar alții să descoperim. Pentru că sunt convins că o bună parte din cei care vizionează filmulețele mele n-au prins vremurile în care columbofilia, sportul columbofil, se făcea altfel. Ei bine, astăzi avem cu toții sisteme de cronometrare moderne, sau cel puțin avem acces la ele. Noi în România concurăm doar cu sisteme de cronometrare electronice și majoritatea dintre noi avem inclusiv sisteme de transmitere live. Dar să știți că n-a fost mereu așa. Și sunt convins că încă mai sunt țări în lume în care se mai folosesc vechile ceasuri mecanice. Și de asta m-am adus în fața voastră două ceasuri mecanice. Dar până să ajungem la ele, aș vrea să recapitulăm puțin ce facem azi. Prindem porumbei din crescătorie, mergem cu ei la îmbarcare, sunt trecuți foarte simplu peste o trapă care conține un sistem de înregistrare și porumbeii sunt înregistrați pentru participarea la concurs. În prealabil, porumbeii au fost înregistrați în ceas și bineînțeles că sistemul de îmbarcare selectează din baza de date a ceasului porumbeii care pleacă la respectiva curs. În următoarea zi sau în următoarele zile, în funcție de distanță, ne poziționăm liniștiți cu o cafea, o bere sau un suc în mână, așteptându-ne favoriții cu privirile în zare și, bineînțeles, momentul este unul magnific. Porumbelul, când ajunge acasă, trece din nou peste o trapă magnetică și înregistrează sosirea, iar în cazul sistemelor mai moderne, această sosire se transmite direct online, astfel că stai cu telefonul în mână sau, dacă e cazul, cu laptopul sau, într-un caz de forță majoră, stai cu dita computerul în fața ta și te uiți la sosirile colegilor și imediat vezi pe ce poziție ți-a venit porumbelul. Dar, cum vă spuneam, n-a fost mereu așa. Cu doar câțiva ani în urmă. Și nu foarte mulți. Pentru că în Bihor, de exemplu, noi concurăm cu ceasuri electronice din 2007. Deci, 18 ani în urmă. Dar aproximativ de prin anii 2000 au început să apară ceasurile moderne electronice și s-a făcut treptat trecerea de la ceasurile mecanice vechi la ceasuri electronice. Însă, așa cum vă spuneam, acest lucru, deși pare dintotdeauna, nu e dintotdeauna. Cu câțiva ani în urmă, așadar, foloseam ceasurile mecanice. Am în stânga mea un model junior cu 12 găuri care permitea așadar, deși pare greu de crezut, nu? Înregistrarea doar a 12 porumbei, a primilor 12 porumbei de concurs. Indiferent cu câți porumbei concurai, dacă aveai un ceas junior, puteai să bagi clemele de la 12 porumbei. Dacă ne întoarcem și mai în urmă, și am aici un ceas care are în jur de 100 de ani, pentru că am o colecție întreagă și chiar un mic muzeu de ceasuri de cronometrare. Ei bine, acest sistem, pe cât îl vedeți de mare, pe atâta e de complicat și are doar câteva găuri. Și am mai văzut acasă la familia Herbots, cu câțiva ani în urmă, un sistem de cronometrare, un ceas de cronometrare belgian care avea o singură gaură, adică era vorba de un singur porumbel sosit. Unul singur, puteai să cronometreze respectivul ceas și bătălia era așadar pe locurile 1. Cum se practica columbofilia atunci? Prindeai porumbei, luai ceasul, veneai la îmbarcare, se făcea o comisie. Comisia respectivă avea niște cleme de cauciuc sau, în anii 90, dintr-o platbandă de cupru. Ei bine, respectiva platbandă se înfășura pe un tip de inele, inelele vechi din aluminiu, și dacă sunt persoane mai în vârstă și aduc aminte de vechile inele de aluminiu care aveau marginile ușor ridicate, exact ca banda de platbanda de cupru să nu se piardă. Platbanda avea ștanțate pe ea niște numere și respectiva platbandă se băga în ceasul de îmbarcare. Revenind după anii 90, au apărut clemele de cauciuc și inelele moderne plastic-aluminiu, iar porumbeilor li se punea pe celălalt picior o clemă de cauciuc care conținea două serii. Dar asta nu e tot. Exista o comisie formată din aproximativ 3 persoane, dintre care unul prindea porumbelul, citea seria, un altul scria seria pe o fișă, cel de-al treilea citea seriile clemei de cauciuc, respectiv în trecut a platbandei de cupru, și punea platbanda pe vechiul inel de aluminiu sau clema de cauciuc pe piciorul fără inel
după anii 90. Te duceai acasă, îți luai liniștit cafeluța, sucul sau berea sau cine mai știe ce și așteptai porumbeii. Ei bine, în momentul când veneau porumbeii, nu-ți mai păsa nici de cafea, nici de bere și nici n-aveai telefon pe care să te uiți. Fugeai repede în cușcă să smulgi clema după piciorul porumbelului și să o bagi în ceas. Cam asta era mișcarea. Aici este o gaură, băgai clema. Automat, în spate, există o diagramă pe care se printa exact ceea ce vedeți aici. Ora, minutul și secunda plus ziua. Mai mult decât atât, ceasul n-avea zile ca și un calendar, ce trebuia să fie setat la club pe ziua 0, astfel încât următoarea zi când veneau porumbei era ziua 1, 2, 3, 4, în funcție de când veneau porumbei și, bineînțeles, că era sigilat cu un dispozitiv special, cu un sigiliu special ca tu să nu poți să-l deschizi. Ei bine, poate te întreb ce mare lucru, că puteai să dai sigiliul jos și aveai acces la ceas să-ți modifici ora. Nu era chiar așa. Aici există niște clapete, ca în momentul în care deschizi ceasul, clapetele respective perforează diagrama de sosiri și ca atare nu puteai să deschizi ceasul într-un mod legal. De aici mai apăreau tot felul de combinații. Se mai polizau clapetele, se mai încercau tot felul de mânării, dar bineînțeles că dacă erau atenți la următoarea îmbarcare, colegii observau care sunt ceasurile cu probleme și bineînțeles se încerca eliminarea lor. Dar nu despre asta e vorba, e vorba despre o istorie pe care am avut-o și pe care am trăit-o împreună și care acum pare atât de departe. Așa cum mă văd nevoit să repet, veneai cu porumbei, cu coșul cu porumbei, stăteai la rând la comisie, intrai în comisie și gândiți-vă sutele și miile de porumbei cât timp dura până erau clemați, introduși în mașină, trecuți în comisii, făcute fișe, ștampilate, aranjate și de foarte multe ori fișele respective erau trimise în teren unde exista un delegat lansator care ștampila fiecare fișă pentru a confirma că au fost acolo și că n-au fost schimbate ulterior. O întreagă procedură care astăzi s-a simplificat foarte mult. Cred că se cuvine să nu uităm nici cei care am prins acele vremuri sau colegi mai în vârstă decât mine care au prins și vremurile cu platbandă și cu inele de aluminiu și colegii tineri care n-au prins acele vremuri. Aceștia din urmă cred că trebuie să fie recunoscători celor care cu atâta pasiune, cu atâta determinare, cu atâta iubire pentru cursele de porumbei au putut să-și ducă pasiunea în acele vremuri complicate. Acum o îmbarcare durează 2-3 ore. Ei bine, în urmă cu 20-25 de ani, aceeași îmbarcare ar fi durat o zi întreagă. În încheiere vreau să-ți mai spun o poveste a trecutului, ca să zic așa. Cu câțiva ani în urmă, că nu sunt foarte mulți dacă ne raportăm la istorie, 25-30 de ani în urmă, porumbeii nu se cărau nici măcar cu mașinile de transport. La începuturile columbofiliei în România, porumbeii se cărau la curse, ghiși cu ce? Cu căruțele. Ulterior s-a trecut la transportul cu trenul. Erau niște cuși speciale care se transportau cu trenul la vagonul special de marfă, de corespondență. Exista cel puțin un columbofil care pleca cu porumbeii de la București la Cluj, de la Ploiești la Baia Mare, de la Oradea la Budapesta. În fine, fiecare unde locuia și unde zbura, se comunica prin telegraf și un columbofil, vă dați seama că era serios, venea și aștepta colegul pe peronul gării din Timișoara, Oradea, București, Suceava, nu contează de unde, îl ajuta să dea lăzile jos, se lansau porumbeii, fără să țină foarte mult cont de starea vremii, iar de starea vremii pe traseu nici n-are sens să mai vorbim, iar columbofilii așteptau aproximativ porumbei acasă și vorba unui bun prieten de-a meu, băi, mai de mult știam că s-au lansat porumbeii când venea primul porumbei. Cam așa se desfășurau concursurile cu ceva timp în urmă și cred că se cuvine să fim recunoscători înaintașilor noștri care cu foarte multă muncă au dus mai departe hobby-ul și pasiunea de care noi ne bucurăm azi în condiții net superioare. Și cred că dacă ne văd colegi din toată lumea sau din țări care încă mai folosesc ceasuri mecanice, din țări care încă mai au probleme cu transportul și în care lucrurile se desfășoară mai deficitar, vreau să vă spun doar atât. Modernismul va ajunge în toată lumea și toți ne vom bucura de pasiunea noastră. Însă, cred că este
corect să fim recunoscători trecutului. Sper că v-a plăcut această povestioară despre trecutul columbofiliei și în același timp, dacă sunteți curioși de alte episoade din trecut, vă rog să o scrieți în comentarii. Voi face tot posibilul să mă documentez acolo unde nu știu și să aduc în fața voastră din când în când povești ale trecutului care să nu ne lase să uităm. Cred că ne ajută pe tot. Și dacă încă nu te-ai abonat la canalul meu, te invit să o faci. Vrem să construim aici cea mai frumoasă comunitate din lume de pasionați de curse de porumbei. Multe salutări de la Oradea!